Multe adevăruri se pot spune chiar și în joacă. Aseară însă s-au spus multe în cadrul jocului Adevăr sau Provocare. Silviu, adevăr sau provocare? Adevăr. E adevărat că nu-ți mai dorești să stai în casă aici? Da. Șervan. Provocare. Provocare? Dai tricoul jos și faci 5 flotări. Ai, leu. Dar nu cred că am voie să fac asta. De ce? Dar în cameră cum stai fără tricou? Da, așa, mai senzual, știi? Delia! Pe senzual. Hai, Șervan, să-ți vedem corpul. Oh, Mr. Lova. Mr. Lova. 3, 4, 5. Andrada, adevăr sau provocare? Adevăr. Adevăr? E adevărat că îți place mai mult de Albert decât de Liviu? Ce? Momentan nici nu mai am chef să mă pronunț pe Nu există, trebuie să răspunzi cu da sau nu. Și vezi că știu când minți și Mai mult îți place de Albert decât de Liviu, dar n-am cum să-i compar. Sincer. Alege unul, nu e greu. Dar n-am pe cine să aleg, efectiv. Ce provocare ai dat? N-are cum să-i compari, Am întrebat-o dacă Albert. îi place mai mult de Albert decât de Liviu. Nu, n-am ce să compar, efectiv. Păi nu, eu te-am întrebat dacă e adevărat. Atât, nu comparații. E adevărat că se place mai mult de Albert decât de Liviu? Fals. Minți. Delia, adevăr sau provocare? Hai, adevăr, că dacă nu dai provocare, mă provoci rău de tot și... Adevăr? De ce te uite așa? Este adevărat. Uite-te în ochii mei. Că nu pot, că te uiți urât pe mine. Este adevărat că de când a venit Eliza acasă, ai devenit un pic geloasă? Nu. Minți. Nu e adevărat. De ce minți? Nu sunt gelos. Dediș. Mi-am spus ce m-a deranjat, dar să fii gelos e cu totul diferit. Dediș. Adevăr sau provocare? Provocare. Te provoc să-i faci o declarație de dragoste la Valentina. Aoleu, nu mai da. Așa, în două, trei Ce de cuvinte. dragoste, dacă nu există dragoste? Acum, de dragoste. Dar nu există dragoste, tu poți să-i faci declarație de dragoste. Poate să zică și la mișto. Făi, te rog, atunci, două, trei complimente. Fiate că așteaptă ca un copil. Hai, dăm 3 complimente acolo. Ai picioare, ai mâine, ochi. Nu-ți băga picioarele. Ce urât. Deșteaptă, frumoasă și spontană. Deșteaptă, frumoasă și spontană. Adevăr sau provocare? Să văd acum alegi adevăr. Ce te faci pe tine mai fericit? Adevăr. E adevărat că ești atras de o fată de aici din casă? Da, sunt atras. Pentru că, Așa. dar nu doar de unul. La modul în care nu am stat îndeaproape nici de o fată. Și care este acea fată de care vrea să te apropii? Altă întrebare asta, stop. Delia, Provoacă-mă. te provoc să-l pupi pe Dediș pe obraz. No, tu ai vrut provocare acum, ce să mai zic? Hai, Dediș, adevăr sau provocare? Adevăr. E adevărat că îți place de Delia? Păi să știe că da. Ok. Provocare. Te provoc să mergi să-l pupi pe obraz pe Șervan. Doamne. Gata, păi așa dură că ce zice sora mea aici. Pe bune, n-am zis. Păi da, cum, Doamne, respect șefa, dacă nu... S-a fost cu ventuța, așa, și a lăsat și glosul meu. Șervan, adevăr sau provocare? Provocare. Provocare. Te provoc să-i dai un pupic pe obrazul Valentinei. Doamne, dar facem schimb de Da, pupici pe ceva nu obraz? știți. Păi da, nu știu. Bine, gata, nu mai comentăm. Haide, gata, vină, hai vinde, mă pupă, boss. Că încep și eu. Suleiman. Hai, acum. Ce a fost asta? Nu că eu știu ce Open the vreau să window. fac. Open the window. Este adevărat că îți este în moment de față greu să te axezi pe alt băiat din casă? În afară de... În afară de Liviu? Nu, lasă-l pe Albert. Tu n-ai fost la emisiune? Dacă vreți să răspund sincer, nu mă axez pe niciunul. Niciun băiat, dar Din cauza că te îndrepți spre... nu mă Nici. îndrept pe Fără argumente, da sau nu? Ok. Nu. Provocare, Deli, haide ca să Provocare. facem ceva. Te provoc să execuți o poziție de yoga, Da, eu nu știu. gen tu să-i dai practic, tu instruiești cum arăt să... tu ce mișcare să facă. Da, exact. Dar alegem și mie o poziție ușoară. Te aranjează de discaș în pat. Stai în genunchi. În patima... Și acum lasă pe spate. Ok, și ar trebui mâinile în spate acum. Vai, poți să le țin eu. Nu, că ai elasticitate, ești bine.
Dediș, adevăr sau provocare? Adevăr. Adevăr. Este adevărat că ți-ai dorit să practici yoga alături de Delia? Dacă mi s-ar da un task în care să fac yoga cu Delia, aș face yoga. Adevăr sau provocare? Adevăr că nu vreau să fac sport. Este adevărat că încă ești atras de Andrada? După cum am zis, și revin și exprim. Deci atracție o exista spre mai multe fete, în moduri diferite. Pe una am văzut într-un fel, pe una am văzut într-alt fel. Dar nu poți să-ți dai seama de o persoană fără să te duci mai aproape să cunoști, să vezi. Ți se potrivește, ce vrea, cum e. Că pe exterior coperta nu prea merg pe coperte. În viață frumusețea Ok, și trece. răspuns la întrebare? Dacă mai sunt atras? Da. Sunt. Maria, Ce repede, adevăr? hai, zi, bagă. Este adevărat că te-ai vedea mai mult cu Albert decât cu Liviu? În momentul de față nu mă văd cu niciun. Iuliana, Da, adevăr. este adevărat că ești atrasă de Valentin? Adevăr. Îți place și altă fată din casă în afară de Valentina? Nu. Nu? Nu. Adevăr sau provocare? Adevăr. Este adevărat că dacă ți-ar pune Cristian întrebarea Roșii. roșie, ai accepta? Care întrebare E, roșie? la cuplu. Da. Antonia, Provocare. provocare? Te provoc. Ce să te Nu, provoc? adevăr. Este adevărat că ai pus stop la cunoașterea cu Albert? Da. Cristi, adevăr sau provocare? Adevăr. Este adevărat că ai un top 3? Am avut. Și nu mai ai? Nu. Și care e top? Nu, dacă nu mai ai 3. Eliza? Eliza e pe primul loc, să înțelegem. Da, acum da. Că a venit ideea, da. Păi și cine era până să vină Eliza? Da. De acasă, Cristi, de acasă de la tine. Da. Te uitai la televizor, da? Eu am venit așa. Înainte de a veni Eliza, m-am uitat așa. A venit pentru tine. Eu am fost pe primul loc sau pe ce loc? Am pe primul loc. Nu, A, n-ai nu o să- avut top, ai avut așa câteva Da, direct, a fost pentru tine, Pentru tine, Andrada, Delia, îmi place și Laura. Și acum doar pe Eliza vrei să o cunoști, cum ar veni? Bă, vom vedea ce ar fi, nu mă bag cu pumnul în piept. Stai că noi n-am înțeles. Și te întreba Maria, și acum doar pe Eliza vrei să o cunoști? Da. O hotărât, da. Da, ce să mai pierdem vremea, nu? Dar Eliza, tu vrei să-l cunoști doar pe Cristi? Nu doar pe Cristi. Nu doar pe Cristi? O să și eu mai vreau. Da. Văd că vă plac mai mult adevărurile. Probabil asta vă ajută să aflați mai multe lucruri unii despre ceilalți, nu? E adevăr și adevăr, de fapt. Da, adevăr și adevăr și dă stricoul jos, da. Da. A mai fost un băiat care și l-a dat, dar nu s-a dat. Cine? Liviu. Și-a făcut 10. Liviu, deci un locutor și foarte jignit. Adică Nu ce? mă supăr pentru asta, am mai fost prins și sub două fete. Da. Au vrut să fac confruntare cu două fete. Am înțeles. Și m-am pus jos și am zis, ce bine-i, ce bărbat puternic, poți să țin două fete în spate. Și care e răspunsul la a doua întrebare care nu era în joc? Ce fată îți place din casa mireasa? Dar-am și zis. De fiecare dată, adică mereu am fost hotărât și... Pe era Andrada. Păi era vorba doar de Andrada, i-am zis. Și după aia? Maria. De fapt, nu pot să zic că au fost una înaintea celelalte sau să o pun pe una pe primul loc. Asta știu doar eu. Da, dacă se face alinierea, se face coadă la Maria. Nu știu dacă, cred că ai ratat o parte a emisiunii când s-a mai discutat despre un alt pretendent. Da, știu. Știi? Dar nu mi-e frică de pretendenți. Eu sunt eu, mizez pe mine. Dar faci pași în sensul ăsta sau? Momentan am lăsat lucrurile așa. Păi, alții fac pași, ia uite, cu buchete pe aici. Fiecare. Dacă e să fie pentru mine, o să fie. Am înțeles, da. Bine, păi
jucați și în seara asta? Să știu dacă mai discutăm mâine despre... Dacă ne deschid porțile? Măi, voi vreți să plecați? Porțile sunt deschise, porțile nu sunt încuiate. Porțile astea mai mari, astea sunt mai speciale. Ușile. Eu cred că o să se deschidă un pic așa, poate. Măcar să vă vedeți la ochi. Să nu uitați până mâine în gală cum arătați.